Gata, prieteni, am revenit, mâncarea e aici, e gata. Ce avem aici? Ăsta e orez cu carne de pui, așa se prezintă. Ce să zic, foarte mișto, așa. Iar aici e orez cu nu știu cu ce, în fine, aici e diferit. Orez cu ou, dar e, deci ăsta e orez alb, ăsta e orez cu ceva, înăuntru, habar n-am ce, dar în fine, e altfel făcut. Vegetal, habar n-am, în fine, am comandat eu de aici la întâmplare. Cam cât face treaba asta, nu știu mult, dar nu mă dus tare mult. Cred că undeva la 2 dolari și un pic. Pentru locația asta, super tare, e foarte bine, părerea mea. Așa că hai să mâncăm, să vedem ce gust are. Hai că îi dăm pe mâncare, că oricum mi-e foame. Stă aici, stă. Dacă nu mișc eu tare, poate zăpăcesc camera. Nu o zăpăcesc, frate. Mai tragem un mango. Eu am cumpărat ca așa comandă, 2 porții, că nu știu, dacă nu-mi place una, mănânc pe aia altă, știi, ca să nu stau flămând, cum se zice. Orezul alb, hai. E bun, boss, sos, dar nu știu ce sos e. Aici sunt fel de chiftii, dar nu știu din ce sunt făcute. Mamă, dar ce bune! Nu am idee să dau, din niște seminții, sunt vegetale, oricum. E bun. Ăsta e cotorul de pui sau cum se zice? Nu copănica, mă. Ciolanul, mă, ciolanul, așa, ciolanul de pui. Uite-le, cărnița. Bună, tati, bună, bună. E făcut cu bine. Hai să testăm ce mai avem aici. Asta e o vânătă, dar e o felie de vânătă, dar e tăiată. Adică aia nu știu eu sigur așa 100% ce e făcută cu ea. E dată pe ulei, prăjită, habar n-am. E dată pe ceva pe smete și pe urmă prăjită. Gustoasă, merge. Deja o venit mâța. E normal, că la mâncare și eu mă duc. Și eu am venit la mâncare și eu am venit la mâncare. Hai să-i dăm pe smete cu pui. E bun. Încă du-te de aici, mățoi. Nu. Mai târziu, hai, dă-i drumul. Mai târziu îți dau și ție. Nu. Te rog frumos, nu. Bă, pe seară vine țânțare. Ești, mă, deja. Vrei să arăt schema elicopterul? Hai, mă, du-te de aici. Vezi că îți cădem pe săpân, dă-i drumul. Nu. Dă-i drumul. Nu. Pleacă. Pleacă de aici. Nu tu, ieși. Băi, eu mă lupt cu mâța acum, că ăsta suie pe masă pe aici, pe la mine. Hai, dă-i drumul. Dă-i drumul jos. Na, hai, du-te de aici. Na. Hai. I-am dat niște carne, frate, să scăp de ea, că deja mi se suie în creier.
Nu cât eu. E venit înapoi, dă-i drumul. Hai. Pleacă. Te rog frumos, du-te. Vină bă, unul și ia mâța. Când mai mănânc. Hai, dă-i drumul de aici. Băi. Îi dau pe urmă ciolanul, frate, dar nu mă sui acum. Acum când mănânc, mie nu-mi place să sui mâța pe aici, pe mese. Dar pe ieși. Vezi că te trimit și pe tine, te iau în Europa, te duc în Europa, te iau la avion, îți fac pașaport, ieși în plis, da mă te. Scuzați de expresie, hai. Acum trebuie să blochez și asta, că vorbesc urât pe aici. Hai frate, că am zăpăcit camera. Am dat tare în masă și o zburat camera. Ești? Nu tu! Hei, ce? Du-te! Hai, te rog frumos. Ieși de aici. Hai, ia, ok. Sorry. Ok. Hai că a venit patronul, a venit bossul și-a luat-o de aici. Dă-i mâțui, mitel, știi așa, da? Na. Vine la mâncare, bă, n-ai, cu oameni, orice animal face la fel. Nu contează că e cal, că e oaie. Când te vede, vine la tine să dai mâncare. Că ăsta e rolul lor, că și fără e rău. Dar oricum, asta are viață bună aici, că stă la restaurant, mănâncă bine. Măța asta. Bă, pe aici încă am terminat eu așa. Trecem la farfuria numărul 2. Aici încă o bucată de chicken. E bun. Cu ou. Orezul ăsta e un pic picant. E un pic picant, dar e foarte bun. E cu vegetale înăuntru. Nimic rău de zis. Bine, mi-era foame, dar așa mănânc eu, câte 2 porții. Iar orezul ăsta e foarte gustos. E aromatic, dar e făcut cu gust. Prieteni, acum mai am o treabă. Am scăpat de măță, mă ia țânțare pe la picioare. Pe la ciorap pe acolo așa, că îi simte că n-am acolo protecție. Pe la ciorap au început să mă înțepe. Nu. Cam asta e treaba. Am trecut la porția 2 de carne. A doua, ăsta e spate de găină, bă, nu e spate de găină, nu știu cum se cheamă.
E bun, e delicios. Are alt gust în comparație cu piciorul care l-am mâncat înainte. Bă, să tot mănânci. Serios, acum zic. Cu toate că nu știu eu cum e treaba cu banii la ăștia, cum stau ei cu banii. Dacă de mâncare îți găsești de mâncare pe toate drumurile. Și ăștia de mâncat mănâncă bine. Că văd că de mâncat mănâncă. Și au familie mare. Familie mare de mănâncă bine. Nu mă mai berberesc și nici nu mă berberesc. Din cauza că dacă mă berberesc cu praful de pe stradă pe timpul zilei, mă irit și nu-i bine. Mă irit, mă mănâncă barba de nou, fac infecții, fac, nu coșuri, fac, da, infecții, te roșești, te scarpe, nu-i bun. Intră toate bacteriile și chimicalele pe porii aia de la berberet. În seara asta am zăpăcit-o de mâncare, bine, serios. Ăștia zice că e 28 de grade, dar care 28 de grade, că e noapte acum, dar care 28 de grade, că e cald aici de te mergi. Bună mâncare. Bună mâncare, bun locul. Adică locul arată chiar foarte bine, mă, știi? Foarte, foarte bine. Dar și mâncarea, bă, că e făcută ok. Acum mai este o chestie, cum să zice. Mai trebuie să-ți fie și foame ca să zici că e mâncarea bună. Că dacă nu ți-e foame, zici că mâncarea e rea, știi? Mănânc orezul ăsta picant, cu toate că m-am roșit la față, dar mănânc că e gustos, mă, e delicios, super delicios. Îmi place și orezul alb, dar nu are gust, e dulce așa, dulceac, știi, orezul alb, dar orezul ăsta care mi l-a făcut domnul, e bun. Ăsta se cheamă prawn cracker, nu știu cum se cheamă, frate. Sunt ca niște cartofi, ca niște chipsuri izdate făcute în ulei, prăjite. Știu că este și în Anglia, sunt de astea. În fine, ca cartofii prăjiți. Ca să deschid apetitul. Ăsta e ca desert la mâncare, în fine. E bun. Dar și ăștia-s dulceaci, din ceva motiv. Și ăștia-s dulci. Hai că nu mai facem review, sosul nu l-am atins, în fine. Ce review să mai facem? Cam asta e treaba. Au mai rămas un pic de orez alb, care nu l-am mâncat. Un castravete și aici au mai rămas orez de loc, au rămas bucata aia de carne un picuț, care are oase și nu pot eu decupa. Și mai am cartofi ăștia și
chipsurile astea. Le bag și pe astea. Hau. Mm. Mai beau unul, mai stau un pic aici, că oricum e weekend, e duminică și cam asta e viața. Așa că, prieteni dragi, cam asta e treaba de aici, din Indonezia, din Sumatra. Am tras-o bine cu mâncarea seara asta, deci vreo $3 mă face asta, mâncarea asta. Acum eu am calculat mâncarea, cât e cu băutura și ce mai... Ăsta cred că e 70 de, nu știu cât, vreo 2 lei și ceva, 2 lei 50, ăsta din mango, în fine. Dar acum ce să zic, vă las cu imaginea asta și cu cât de frumos e aici. Și cam asta e și ne auzim. Deci am mâncat bine, mulțumesc. Și cam asta e. Deci nu mai am ce să mai zic. Deci e foarte bine. Da, cam așa se prezintă locul. Luminile astea face tot ambientul de aici, cam asta e realitatea și așa că nu mai am ce să mai comentez. E frumos, e bine, am mâncat bine pe săturate și cam asta e treaba. Prieteni, până data viitoare numai bine, acum ne auzim, pa, pa, aveți grijă de voi.